Bună ziua, dragilor! Astăzi vreau să fac rețeta care mult lume a scris la Instagram. Rețeta este lahme bajun, antabi și fatair muhammarat. Acum începem să facem aluatul. Ne trebuie 2 kg făină, o cană iaurt la temperatura de cameră, o cană ulei, o lingură sare, 4 linguri zahăr și 2 plicuri drojdie uscată. Și apă călduță. Acum adăugăm cu făină, zahăr, sare și drojdie și amestecăm bine. După aia punem apă încet, încet, cu iaurt. Mai bine facem aluatul cu 2 mâini, dar eu nu am cum să fac. Amestecăm foarte, foarte bine, în jur 10 minute la 15 minute cu mână. După aia punem ulei încet, încet. Uitați cum arată aluatul. Așa trebuie să fie. După ce am terminat de aluatul, punem puțin ulei într-o castron. Și puțin peste aluatul. După aia punem și folia și acoperim pentru o oră.
Acum, pentru carne de lahme bajun, ne trebuie roșii foarte coapte, dar eu nu am așa, am pus cutie de roșii și o roșie și o lăgătură de pătrunjel și 2 ardei roșii gras, 2 ardei verde dulce și o ceapă și o căpățână de usturoi și tot punem la un tucător. 1 kilogram de carne tucată, și mente verde, dacă aveți. Punem toate legumele peste carne. Și 2 linguri pasta de ardei. Iute dulce nu contează. O lingură sare și o lingură condimente pentru carne. Și amestecăm foarte, foarte bine. Acum facem compoziția pentru hamrat. Punem ulei de măsline, jumătate cană și o ceapă mare tucată mărunt și lăsăm pe foc până să moaie. După aia punem la tucător 3-4 roșii cu 5 căței de usturoi. După ce se moaie ceapa, punem roșiile. Trei linguri de pulion. Pentru roșii de iarnă nu e ca vara. Și 3 linguri pasta de ardei. Cu linguriță de cămion. 2 linguri de oregano. Amestecăm foarte, foarte bine și lăsăm la foc așa 5 minute, 7 minute. Când oprim aragazul, punem 2 linguri de boabe negru. După o oră, ia uitați cum arată aluatul nostru. Foarte, foarte bufos.
Acum tăiam jumate aluatul, jumate pentru lahme bajun, jumate pentru fatair muhammarat. Tindem aluatul ușor, ușor, cum fac eu, și punem într-o tavă, fără ulei, fără nimic. Și după aia punem fiecare una, punem 2-3 linguri de carne. Și aprinde cuptorul înainte pentru să fie cald. Acum am pus la cuptor primul raft, sus și jos, la 200 de grade sau 180. Durează așa 10 minute la 15 minute. Acum facem fatair muhammarat la fel. Fiecare una punem 2 linguri, 2 jumate. Uitați cum arată foarte frumos, este foarte gustos și tot care a mâncat a plăcut foarte mult. Abonați-vă dacă v-a plăcut rețeta mea. Vă pup!